Astăzi vă invit să faceți cunoștință cu conceptul de slow living sau viața în ritm lent. Acest concept se referă la un stil de viață ce pornește de la a te mișca sau a acționa într-un ritm relaxat sau pendelete în toate aspectele vieții, în viața de zi cu zi sau în viața profesională, încât să conștientizezi clipa și să o trăiești din plin. Totul a început în Italia cu mișcarea slow food, care pune accentul pe tehnicile tradiționale de producție a alimentelor, ca răspuns la apariția fast food-ului. Acest fenomen a fost demarat de o organizație care promova mâncarea locală și gătitul tradițional. Această organizație a fost fondată de Carlo Petrini în Italia în 1986 și modelul promovat se străduia să păstreze bucătăria tradițională și regională și încuraja dezvoltarea fermelor axate pe culturi caracteristice ecosistemului local. Acest model promovează întreprinderile mici, locale și alimentele cultivate prin sisteme sustenabile. S-a pornit de la ideea că un mediu cu un ritm rapid poate semăna cu o natură haotică, în timp ce noțiunea de încetinire în viața lentă implică faptul că oamenii ar putea să se bucure mai mult de viață și să fie mai conștienți de elementele senzoriale din jurul lor. Cu toate acestea, viața lentă nu împiedică adoptarea anumitor tehnologii, cum ar fi telefoanele mobile, internetul sau accesul la bunuri și servicii. Unii practicanți de viață lentă, slow, folosesc termenul ca acronim pentru a arăta diferite domenii pe care se concentrează acest stil de viață. S se referă la sustenabilitate, la durabilitate. L se referă la local, adică folosind materiale și produse care sunt apropiate din punct de vedere geografic. O se referă la produse organice, ceea ce înseamnă evitarea produselor care au fost modificate genetic sau produse în serie. W în cele din urmă înseamnă all, întreg, se referă la conceptul de natural neprocesat. Printre caracteristicile menționate se strecoare și elemente din viața de zi cu zi. Înseamnă să trăiești intenționat și să fii atent la ceea ce faci și de ce. De aceea cuvintele precum simplu, confortabil, calm, cald, lent, natural, conexiune, armonie, bucurie și sezonier sunt adesea asociate cu acest stil de viață. Și activitățile precum cititul, consumul de ceai, gătitul, mersul pe jos, practicarea hobby-ului, grădinăritul și fotografierea evocă acest sentiment de slow. Sumarizând, viața lentă presupune integrarea conceptului de acasă, de cuib confortabil, cu un ambient simplu și plăcut, integrarea conceptului de alimente sănătoase. Viața lentă este despre răsfăț când vine vorba despre mâncare și ne duce cu gândul la mesele cu familia și cu prietenii, acel timp pentru a ne aduna împreună, a împărtăși, a povesti, a prepara împreună. Apoi implică conceptul de educație financiară slow, respectiv bani cheltuiți în sistem lent, conștient. Implică conceptul de viață în orașe lente și, de asemenea, implică conceptul de comunitate. Există o legătură puternică între modul în care oamenii simt despre relațiile lor și fericirea lor generală în viață. Un ultim concept este cel de mentalitate sănătoasă, care poate fi conștientizat doar în ritm slow. Fii recunoscător, fii pozitiv și sărbătorește. Starea de bine este un element cheie al vieții lente. Viața lentă este mai mult decât să te înconjori de lucruri confortabile și să te înfășori în pături călduroase și moi. Viața slow te încurajează să trăiești cu tine și cu corpul tău și să observi micile bucurii pe care le întâlnești în drumul tău. Viața slow îți oferă o alternativă pentru a coborî din trenul de viață rapidă pentru a putea trăi conștient. În această lume, cu ritm rapid, este mai mult ca oricând important să rămânem conectați la lucrurile care contează cel mai mult pentru noi. Tocmai pentru că fiecare clipă a vieții noastre este prețioasă și pentru a o simți așa, e important să o trăim pe undelete. Vă invit prin urmare să vă gândiți la o viață slow, să vedeți dacă ea vi se potrivește și dacă vă poate aduce bucurie. O zi frumoasă vă doresc! Cu bine!